Toată lumea a fost fascinantă, nelămurită, a fost un spectacol. Mulți se uitau la televizor și spuneau, mă uit la Vadim Tudor să văd ce mai zice nebunul, ce nebunul. Omul nu este nebun, mimează nebunia. Este un om cu o memorie foarte bună și cu un talent deosebit al invectivei. Țara a fost condusă în mare parte de niște gangsteri. Și eu am curajul să spun asta. Au furat până n-au mai putut la 4 mâini pentru concert de Rachmaninov. Întotdeauna vin cu lecția pregătită. Cum rezolvați această problemă, domnule? Clipa la pușcărie. S-a furat îngrozitor din țara asta. Au dus România de... Care au fost motivele pentru care l-ați votat pe colonelul Vadim Tudor? Extremismul. Eu apreciez. Așa, în general, îmi place când... E mai cupist, așa. Când la treabă, domnul Vadim, să vezi cât ți-l pup acum. Nu cred că nu are un program economic. Îmi place stilul naționalist. Are un stil foarte radical, deci